Mă supărai negativ. Dacă nu știți înțelesul, Gușteru, prietenul meu, vă explică el. Hai să vă spun. Deci cum mă supărai? În felul următor. Mi-a adus aminte că mămica are un set de porțelan, de cești de cafea, de acum jumătate de secol, de la nuntă. Și eu, când mă trezesc, iau orice pahar din casă, beau din paharele de plastic, beau din fiete ce. Așa că mă supărai negativ și scosăi de la naftalină paharul de cristal. Și îmi pusăi, făcui niște sifon, nu e și așa bun cum făcea mama Floarea la sifonăria de la gară. Mamă, să rămână. Da, ieși. Și ce pusăi? Pusăi așa de figuri, pusăi niște portocală, o frunză de mentă de la menta mea de pe balcon și 2 cuburi de gheață albastră. Cum? O făcui din ceai de blue pea se numește, sau butterfly pea, sau mazăre albastră, sau mazăre fluture. Vă pun un link în comentarii să citiți despre ea, că poate găsiți, nu știu dacă găsiți în România, că este plantă din Asia de Sud-Est. Dar poate, se găsește. Să trăim, Doamne ajută, să stați bine, să fiți sănătoși. Și scoateți de la naftalină furculițele de argint, paharele de cristal. Hai! Ciao!